Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie, perioada cuprinsă între 8 și 14 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul fiecărui comentariu, fiecărui gest de apreciere și fiecărui gând care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cum de asemenea, dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de-al minte, nu uitați să faceți uz pentru a vă manifesta sprijinul, aprecierea față de acest conținut. Folosiți like-ul, super like-ul, hype-ul, în funcție de plăcerea fiecăruia dintre voi. Bun, și haideți să trecem la treabă. Înainte de toate, au început căldurile excesive, cel puțin aici în zona în care eu locuiesc. Sunt niște călduri fabuloase. 36 de grade, deja se mișcă către 40 cu brio, așa că probabil o să fie un zgomot de fundal, îmi cer scuze pentru el, este perioada în care nu putem efectiv trăi fără un aer condiționat. Am unul, face acest zgomot, nu am ce să-i fac. Chiar am achiziționat un microfon de genul acesta în ideea de a mai atenua un pic acest zgomot de fundal. Asta este viața, trebuie să ne descurcăm cum putem. Eu sper că voi mă auziți bine și sper că acest mic impediment să nu vă deranjeze atât de tare. Asta pentru a anula orice alt comentariu, știu din experiența anului trecut. Bun, să revenim la cărțile noastre, dragilor. Avem aici stâlpul luminii. Se pare că vibrația voastră este una foarte ridicată și pe lângă acest lucru este mai mult ceva care se activează. Aveți mai multă încredere în propria voastră intuiție, în propria voastră înțelepciune. Se pare că anumite răspunsuri nu trebuie căutate în exterior. Există deja în voi, voi aveți deja anumite răspunsuri vis-a-vis de o anumită situație, vis-a-vis de o anumită direcție. Poate că este momentul ca voi să nu mai căutați validare în exterior. Posibil ca unii dintre voi să aveți o anumită dependență de opiniile celorlalți. Posibil ca în această săptămână să treceți printr-o ușoară confuzie între ceea ce vă spune propria voastră intuiție și influențele care vin din exterior. Asta arată un pic de lipsă de încredere în propriile voastre decizii, așa că este o săptămână în care ar fi bine să vă ascultați intuiția mai mult decât părerile altora și să opriți acea supraanaliză excesivă care vine din exterior. Să luați cumva decizii impulsionați de ce simțiți voi în interiorul vostru și nu din teamă sau din validarea altora. Asta nu înseamnă că nu trebuie să primiți ajutor sau opinii, ci mai degrabă să înțelegeți că decizia finală va aparține în totalitate. Vis-a-vis poate de o anumită situație care este de interesul vostru. Acum, mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 8-14 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Bun, să vedem.
Și avem așa, nebunul, 2 de spade, pusnicul, pajul de cupe și surpriza săptămânii. Pe planul muncii, să știți, planul muncii și cei care sunteți într-un cuplu, haideți să vor întâmpla lucruri importante. Și tind să cred că această energie se axează foarte mult pe aceste două, muncă și relație. Dar haideți să le clarificăm un pic. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei, din Gemenii nebunul, pentru săptămâna 8-14 iunie. Tot îmi vine să zic ianuarie. Poate, cine știe, în tarot, cum am mai spus, coincidențele nu există. Interesant pe planul muncii. Clarificăm 2 de spade. Clarificăm pusnicul. Clarificăm pusnicul, te rog. Clarificăm pajul de cupe. Cei singuri, se pare că veți avea vreo întâlnire. Și mai avem una. Ori se arată la orizont un început. Clarificăm surpriza. Bun. Haideți să luăm cu începutul și mergem pe partea profesională. Avem nebunul. De unde provine nebunul? De la un 8 de spade. Interesant, nu? Nebunul în această situație arată exact opusul la această energie, sau mai bine zis, rezultatul acestei energii. De ce? Pentru că se pare că multă vreme a trăit, cel puțin în ceea ce privește zona asta profesiei, a muncii, la locul de muncă, atunci când era vorba poate să obțineți un job, ați trăit într-un autoblocaj. Posibil ca acest autoblocaj într-adevăr să fi venit din partea unor alte personaje care încercau oarecum să vă influențeze, poate nu neapărat, haideți să păstrăm prezumția de nevinovăție, poate nu neapărat din răutate, dar cert este că pentru voi a contat foarte mult acest lucru, ce au spus ceilalți. Acest 8 de spade, pe planul muncii, îmi indică un blocaj, o lipsă de opțiuni clare, o situație legată de profesie, de muncă, în care voi nu ați văzut o soluție. Vis-a-vis poate de o problemă profesională, de o situație de muncă și v-ați prins cumva sau v-ați simțit, mai bine zis, blocați ori într-un loc de muncă, ori într-un proiect, ori în ezitarea de a lua decizii importante pentru voi pe plan profesional. De aici provine acest nebun. Nebunul, de fapt, este cel care ne spune, știi ce, nu mai îmi pasă ce spun ceilalți, iau lumea în piept, fără să am așteptări, iei o decizie, încerci tot felul de joburi, încerci tot felul de proiecte noi, fără teamă. Poate că unii dintre voi, nu știu, începeți și faceți, nu știu, voluntariat într-un proiect neobișnuit, participați la nu știu ce cursuri sau workshop-uri sau vreți să învățați ceva complet nou, vreți să colaborați cu oameni noi, chiar dacă nu știți exact cum vor ieși lucrurile. Este acea asumare a unui risc. O asumare, este adevărat, nu foarte matură, ca să-i spunem așa. Aici îl avem pe Uranus și zodia Vărsător, care reprezintă schimbarea, a fi original, a fi independent, rebelul, da? De ce? Pentru că e posibil ca un comportament al cuiva de la locul de muncă sau
din domeniul ăsta profesional, pe voi să vă fi deranjat. Și atunci încercați în încercarea voastră de a vă elibera de anumite restricții, de a aproba ceva nou, vă desprindeți de acest blocaj. Mergem mai departe, pe partea muncii avem doiul de spade. Mai mult sau mai puțin cam aceeași situație. Avem un 5, ce a dus la acest doi de spade un 5 de monede, lipsa banilor sau posibile dificultăți financiare, posibile cheltuieli neașteptate, posibil pierderi temporare, poate facturi neașteptate sau lipsa resurselor, pe voi vă fac să nu mai ignorați, să nu vă mai faceți că nu vedeți o anumită situație legată de bani. Doiul de spade vorbește de o anumită, cum să spun eu, evitare de a vă uita clar la o situație legată de bani. O indecizie, sunteți puși cumva în situația în care să amânați poate o decizie financiară, să evitați, dar pe de altă parte, acest doi de spade ne mai spune un lucru, că indiferent cât de mult veți ignora anumite probleme, lucrul ăsta nu va face altceva decât să vă blocheze pe domeniul acesta, în luarea deciziilor, în tot ce ține de bani. Tocmai de aceea avem această energie pentru această săptămână, pentru voi, dragilor, din Gemeni. Dacă vorbim de relație, aici vedem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, Scorpion și Leu. Și aici, încă o dată, Fecioară. Poate că voi aveți și prin harta voastră astrală aveți lună, Venus sau poate chiar ascendentul în una din aceste zodii. Ce este interesant, puznicul în această situație legată de relația voastră, cuplul vostru, îmi vorbește foarte mult de o analiză a propriei voastre relații, o înțelegere mult mai bună poate a partenerului, prin discuții mult mai profunde, o gândire mult mai atentă înainte de a lua o decizie majoră. E posibil ca voi să fie obținut din niște experiențe pe care le-ați avut împreună cu partenerul vostru o anumită înțelepciune. Acum e ca și cum se întrezărește o soluție legată de o problemă care vă implică atât pe voi cât și partenerul vostru. De unde provine această înțelepciune, această maturizare? Păi provine din faptul că la voi s-a întâmplat ceva. Avem, ca să zic așa, relația a trecut printr-o transformare foarte majoră, printr-o schimbare foarte importantă, în modul în care voi v-ați raportat unul la celălalt. Și poate că a existat și teama de a face poate o schimbare în relația voastră. Din câte văd aici, acest rege de monede îmi vorbește totuși despre un partener, cel puțin unul dintre voi este loial, este grijuliu, este stabil, își arată o anumită grijă față de partener, față de familie și își dorește practic construirea unei vieți stabile împreună. La voi mai degrabă nu a murit ceva s-a transformat în relația voastră, ceea ce a dus, iar asta a făcut, faptul că și-a arătat această grijă, dorința asta de a avea ceva stabil, a făcut a adus optimismul și pozitivitatea în relația voastră, lucru care a dus desigur la acest puznic care nu este altceva decât înțelepciunea în urma acestor experiențe. Mergem mai departe, cei care sunteți singuri, după cum bine v-am spus de când am pus cărțile, avem un paș de cupe, avem aici o ofertă foarte sinceră. De unde provine ea? Provine de la o oportunitate, să spunem așa,
invită o întâmplare, o situație pozitivă și nu știu dacă aveți o nu legătură cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion, nu este obligatoriu, dar apare o atracție, puteți să primiți un mesaj romantic de la cineva care își exprimă interesul față de voi. Sau poate o invitație la un eveniment social sau o întâlnire, da? Un moment bun în care voi ar trebui să fiți deschiși către noi experiențe la nivel emoțional și, desigur, să vă urmați intuiția. Cum am mai spus, toate aceste lucruri vin în urma unei perioade în care voi ați reflectat foarte mult asupra relațiilor din trecut, asupra a ceea ce vă doriți cu adevărat. Nu este neapărat, să spunem așa, o perioadă de acțiune, sau nu a fost, mai bine zis, o perioadă de acțiune rapidă, ci mai mult de evaluare. Așa că ați preferat poate să așteptați persoana potrivită decât să vă grăbiți, lucru care s-a întâmplat cu acest as de monede care probabil că voi ați atras, fără voia voastră, prin felul vostru de a fi, prin felul vostru de a vă comporta, de a vorbi, de a comunica, ați atras această energie stabilă asupra voastră. Surpriza săptămânii este legată de un 4 de monede. Dragilor, voi veți ajunge la o stabilitate. În prima fază, o stabilitate bănească, dar nu oricum, ci printr-un 6 de spade. 6 de spade în această situație îmi vorbește despre o depășire, o vindecare, un mic progres, o schimbare pozitivă. Este, să zicem așa, per general poate să se întâmple în orice domeniu al vieții voastre, dar per general 6 de spade simbolizează o călătorie atât mentală, fizică, dar și emoțională, către liniște, către progres. Asta anunță, ca să spunem așa, este cartea trecerii peste anumite dificultăți. Arată că după conflict sau după tensiune sau după o perioadă destul de agitată, vine în sfârșit o perioadă mai calmă, care, din câte vedem aici, este focusată foarte mult pe partea banilor, dar desigur se poate aplica pe orice domeniu. Așa că o surpriză plăcută, zic. Acum, haideți să vedem și care este mesajul final pentru voi, dragilor, din Gemeni. Și mesajul final îl aduce un peștișor, Morael, care spune așa: fii răbdător cu viața, așteaptă, nu te grăbi. Este un mesaj care se completează foarte bine această energie și aici avem numărul 9, poate vă spune ceva. Oricum, numărul 9 se încadrează foarte bine în această săptămână. Acum, desigur, pentru cei născuți în această perioadă de la mine, dragilor, un la mulți ani sincer și să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și fie ca zilele voastre de naștere să fie demne de ținut minte, să vă distrați, să simțiți că trăiți și să vă aduceți aminte că în viață nu e totul negru. Așa că nu renunțați la ce vă caracterizează pe voi, dragilor din Gemeni, la umor, la tot ceea ce pe voi vă scoate în evidență. Așa că, încă o dată, la mulți ani celor născuți în această săptămână. Cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca iubirea, credința, lumina și pacea să vă însoțească la fiecare pas.